Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. În episodul de aici sau de aici? De aici. Aici e mai mult spațiu. În episodul de aici v-am arătat cum să aplicați pentru rezidență. Am creat un material de vreo 35 de minute, cred, în care v-am arătat pas cu pas cum puteți să aplicați pentru rezidență. Iar în videoclipul de astăzi vreau să vă arăt cum puteți să vă actualizați informațiile pe care voi le-ați introdus în momentul în care ați aplicat pentru rezidență și ați obținut titlul de Pre-Settle Status sau Settle Status. Și acum vreau să am o chestie în mână, uitați cum greșesc la videoclip, că mă enervez acum și nu pot să gesticulez cum trebuie. Incredibil așa ceva. Aveam o bucățică de Blue Tack cu care m-am tot jucat. Bun, vreau să dau două exemple. Sper că s-a focusat înapoi. Două exemple. 1. De exemplu, ați aplicat acum vreo 2 ani și între timp v-ați schimbat adresa la care locuiți, v-ați schimbat poate numărul de telefon, poate v-a expirat pașaportul sau buletinul cu care ați aplicat și în momentul acesta trebuie să actualizați informațiile. Și a doua situație, ați aplicat recent, încă nu v-a venit răspunsul și deja v-ați mutat sau v-ați schimbat numărul de telefon sau adresa de e-mail. În acest caz, dacă cererea voastră este trimisă, dar încă nu ați primit un răspuns, puteți să actualizați informațiile, dar nu puteți să actualizați documentul cu care ați aplicat și numele. Deci numele și documentul le puteți schimba doar dacă cererea a fost acceptată și vi s-a oferit un titlu de Pre-Settle Status sau Settle Status. Și acum probabil că te întrebi, sau poate că nu te întrebi, dar îți spun oricum, de ce trebuie să-ți actualizezi informațiile acestea. Trebuie să le actualizezi pentru ca să poți să le vizualizezi tu personal și să poți să dovedești altora că ai drepturi aici în Anglia. Cum ar fi, poți să dovedești prin acest cont de imigrare că ai drepturi în Anglia, îi dovedești angajatorului tău. Și de asemenea, ai nevoie să le actualizezi, pentru că dacă încă nu ai aplicat pentru National Insurance Number, am explicat pe site-ul meu, o să pun un link în descrierea acestui videoclip către acel articol. Am explicat în acel articol că ai nevoie de rezidență ca să poți să aplici pentru National Insurance Number. Și în momentul în care primești un formular ca să aplici pentru NINO, la punctul numărul 6 sau 7, la ultimele puncte, îți cere un cod și acel cod îl poți obține doar prin acest cont al tău de rezidență. Cu acestea fiind spuse, hai să trecem la treabă. O să pun un link în descriere prin care poți să accesezi și tu direct această pagină pentru actualizarea informațiilor. Aceasta este pagina și este de reținut și faptul că aceste informații pot fi actualizate atât de cei care au aplicat pentru Pre-Settle Status și Settle Status folosind schema EU Settlement Scheme și de asemenea poate fi folosit acest sistem pentru actualizarea informațiilor și de cei care au aplicat pentru viză folosind acest sistem de UK Immigration ID Check, aplicația pentru a scana documentul de identitate pe telefon. Bun. Păi dăm click pe butonul verde Start Now din partea de jos. Pe această pagină te întreabă ce document ai folosit când ai folosit aplicația. Ce document ai folosit când ai folosit aplicația? Nu prea sună bine, dar ok, în fine. Voi ați înțeles ce vreau să zic. Deci eu am aplicat pentru rezidență cu pașaportul, așa că o să bifez pașaport. Dacă voi ați aplicat cu buletin, folosiți acest buton National Identity Card și apăsăm butonul Continue. Și aici mă întreabă pe mine care este pașaportul, numărul meu de pașaport. O să-l introduc aici, o să dau click pe Continue. Aici mă întreabă despre data de naștere, care este data ta de naștere, ziua, luna și anul. O să le introduc aici, o să dau click pe butonul Continue. Cum vrei să primești codul de securitate? Poți să-l primești prin numărul de telefon sau prin adresa de e-mail. Eu o să bifez că vreau să-l primesc pe numărul de telefon și o să dau click pe butonul Continue. Verifică-ți telefonul.
ți-am trimis un cod de 6 cifre care se poate folosi o singură dată. Acum îmi accesez telefonul, mi-a și venit foarte rapid sistemul. Bun, introduc codul aici și dau click pe butonul Continue. Ce vrei să actualizezi? Detalii de contact, cum ar fi telefonul, numărul de telefon, adresa de e-mail sau să schimbi adresa la care locuiești. Și de asemenea, ai o altă bulină aici de actualizare pentru detalii personale. Cere să schimbi documentul de identitate cu care ai aplicat. De exemplu, pașaportul sau poți să schimbi numele tău dacă te-ai căsătorit. Hai că o să le iau la rând, că eu n-am nevoie să schimb nimic, vreau doar să vă arăt vouă. Începem cu prima bulină, Contact Details. Pe această pagină te întreabă ce contact vrei să actualizezi. Prima bulină, numărul de telefon, a doua bulină, adresa de e-mail și a treia bulină, adresa la care locuiești în UK. Hai să dăm click să vedem cam ce ar apărea pe aici. Care este noul tău număr de telefon mobil. Și te informează aici că acesta de asemenea va fi numărul de telefon pe care îl vei folosi să te loghezi în aplicație. Deci odată ce îl actualizezi, acest număr de telefon îl vei folosi ca să intri în contul tău. Ai văzut deja pasul în care am primit un număr de security pe telefonul meu mobil. Bun, păi introduci numărul aici și probabil că e cam gata pasul. Adresa de e-mail, introduci adresa de e-mail, de asemenea te informează că odată ce schimbi adresa de e-mail aici, ți se va actualiza și cu adresa de e-mail respectivă te vei putea loga și în cont. Și adresa în Anglia și te întreabă care este noua ta adresă în Anglia. Și îți spune aici că aceasta este adresa unde îți dorești să primești scrisori și documente. Și aici introduci postcodul. Hai să introducem un postcod la întâmplare. A apărut aici, selectezi adresa. Deci când introduci postcodul tău o să-ți apară și adresa ta aici. Uneori este o listă foarte lungă, dar aici văd că nu apare decât 4 adrese. Și probabil că trebuie să dai continuu. Nu o să dau că nu vreau să intru în alte belele pe aici cu sistemul. Mergem înapoi și ajungem la detaliile personale. Dăm click pe butonul Continue și aici te întreabă ce detalii personale vrei ca să actualizezi. Hai să o luăm pe prima, documentul de identitate cu care am aplicat. Și aici te întreabă dacă numele tău s-a schimbat pe noul document de identitate pe care îl ai. De exemplu, dacă te-ai căsătorit sau nu te-ai căsătorit. Hai să le luăm la rând. Să zicem că da, ok, m-am căsătorit și s-a schimbat numele. Nu s-a întâmplat nimic. Deci nu mă lasă. Și ok, o să dăm click pe No. Ok, nu s-a schimbat numele pe noul document de identitate. Și aici îți spune, înainte să continui, ne-ai spus că vrei să actualizezi documentul de identitate. Pentru a cere actualizarea, ai nevoie să ne spui numele tău, naționalitatea și data ta de naștere. Trebuie să ne spui detalii ale documentului de identitate și să încarci o fotografie sau să scanezi noul tău document de identitate. O să avem nevoie să verificăm informațiile ca să confirmăm actualizarea pe care vrei să o faci. Și aici îți spune că nu poți să actualizezi, exact ce v-am zis mai devreme, nu poți să actualizezi documentul de identitate dacă încă aștepți pentru o decizie a aplicației tale. Și ok, dăm click pe butonul Continue să vedem unde ne trimite și ne trimite la un nou formular. Ok, de aici nu o să mai continui că nu vreau să am probleme cu sistemul. O să mă întorc înapoi la actualizarea pentru numele nostru. M-am întors înapoi pe această pagină și deci suntem la întrebarea unde ne întreabă care sunt detaliile personale pe care vrem să le actualizăm. V-am arătat cu Identity Document, documentul de identitate, acum vă arăt cu numele.
Și aici ne spune despre actualizarea pentru detaliile tale personale. Și îți spune aici un semn exclamării clar și îți spune: nu faci această schimbare până în momentul în care ai primit decizia. Dacă ai trimis că vrei să aplici pentru pre-settle status sau settle status și nu ai primit o confirmare pe e-mail, nu ai primit niciun răspuns, nu intra să faci această schimbare. Și aici îți spune: ai nevoie să downloadezi și să printezi acest document, îl downloadezi de acolo. Și aici îți spune că documentul pe care îl downloadezi include 2 pagini, o listă de verificare pe care o păstrezi tu și o foaie pe care tu o vei trimite cu noul tău document de identitate către ei. Bun, păi hai să downloadăm aici să vedem ce se întâmplă. Bun, deci aceasta este prima pagină, este pagina de verificare. Pe această pagină sunt afișate niște informații și este pagina pe care o păstrezi tu, nu o trimiți către ei. Către ei trimiți a doua pagină, o să ți-o arăt imediat. Și aici îți spune pentru lista de verificare, îți spune că această foaie este pentru tine să o păstrezi, nu trebuie să o trimiți. Și îți spune: asigură-te că incluzi documentul original și că nu este o copie care să arate numele tău, noul tău nume, pardon. Deci trebuie să trimiți documentul care prezintă noul tău nume pentru că vor să-l verifice. Și din nou asigură-te că incluzi foaia pentru verificare care o să ți-o arăt imediat, se află mai jos. Și îți spune ce trebuie să faci. 1. Trebuie să trimiți către noi documentul original de identitate și trebuie să faci asta printr-un delivery cu record. Deci trimiteți printr-un delivery care are tracking code ca să nu se piardă documentul, să se vadă exact unde este. 2. Dacă vrei ca documentul pe care urmează să îl trimiți la ei ca să confirmi schimbarea numelui, dacă vrei ca acest document să fie returnat, dar să fie la o altă adresă pe care tu nu ai introdus-o în sistem, poți să incluzi această adresă pe foaia aceasta numită cover sheet. Ți-o arăt imediat, că este pagina a doua a acestui document PDF, acestui PDF. Și 3. Îți spune că trebuie să trimiți foaia de mai jos, numită cover sheet, împreună cu documentul tău de identitate original, trebuie să le trimiți la această adresă de aici, ca să ți le verifice și după aceasta ți le vor trimite înapoi. Nu poate să-ți spună nimeni exact cât timp durează, dar îți recomand, dacă trece mai mult de o lună, 2, să-i suni și să vezi ce s-a întâmplat. Și aici în partea de jos avem alte informații utile. 1. Dacă vom avea nevoie de mai multe informații despre schimbarea aceasta pe care vrei să o faci de nume, te vom contacta la adresa de e-mail sau numărul de telefon pe care le-ai folosit în aplicația ta pentru, de exemplu, settle status sau pre-settle status. 2. Îți vom returna documentul de identitate printr-un delivery cu record imediat ce îl vom verifica și vom confirma noile detalii. 3. Îți vom trimite un e-mail de confirmare prin care te vom informa că această actualizare pe care tu ai cerut-o a fost făcută. 4. Dacă îți faci griji despre documentul tău de identitate, unde este, sau dacă ai alte întrebări despre acest proces, contactează echipa de la EU Settlement Scheme, EU Settlement Resolution Center. O poți contacta prin telefon, la numărul de telefon de aici sau de aici, care este din afara UK-ului. Deci primul este din UK și al doilea este din afara Angliei. Și poți să faci acest lucru de luni până vineri între orele 8 dimineața, 8 seara și sâmbăta și duminica între orele 9:30 și 4:30. Și acum hai să trecem la pagina a doua. Deci aceasta este pagina a doua care se numește Cover Sheet și această pagină împreună cu documentul tău de identitate nou trebuie să le trimiți la adresa pe care ți-am arătat-o mai sus. Trebuie să trimiți acest document deoarece aici sus există acest număr de referință și în momentul în care ei primesc foaia, ei știu exact, verifică în sistem acest număr de referință și văd exact din ce cont s-a accesat
această cerere, cine a solicitat această cerere. Bun, și aici îți spune clar, pune acest cover sheet, această foaie în plic cu documentul tău de identitate. Și aici îți spune, dacă ai nevoie ca acest document de identitate să ți se returneze la o adresă diferită, trebuie să introduci adresa respectivă aici. De exemplu, ai trecută o adresă în sistem. Să zicem că locuiești la adresa numărul 1 de pe London Street. Dacă ai introdus această adresă în sistem și în momentul acesta încă locuiești la această adresă, nu trebuie să introduci aici nimic. Documentul îți va fi returnat la adresa din sistem. Și dacă, de exemplu, ai locuit înainte la 1 London Street, iar acum te-ai mutat la o altă adresă sau, de exemplu, te muți la o altă adresă între timp și, în fine, vrei să ajungă la o adresă specifică, trebuie să introduci adresa respectivă în această căsuță. Și de asemenea, aici în partea de jos îți zice că trebuie să notezi că dacă folosești o altă adresă unde vrei să îți ajungă documentul de identitate înapoi, o adresă care nu există în sistem pe numele tău, îți zice că această adresă nu va fi folosită decât o dată, doar pentru a-ți trimite documentul înapoi și atât. Nu vor mai avea de-a face cu acea adresă. Și că dacă vrei să-ți schimbi permanent adresa la care locuiești din sistem, poți să faci acest lucru actualizând prin schema EU Settlement Scheme Details Service, ceea ce ți-am prezentat mai devreme. Ți-am prezentat deja pașii pentru schimbarea adresei la care locuiești pentru a o schimba permanent. Îs conștient că nu este ușor de înțeles acest sistem și dacă nu am fost destul de clar în explicațiile pe care ți le-am dat până acum, intră, te rog, pe grupul meu sau lasă un comentariu la acest videoclip cu întrebarea pe care o ai și o să încerc să-ți răspund. Da, și cam așa se actualizează și aceste informații. Mai am multe videoclipuri să-ți arăt. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, apasă butonul like și abonează-te la canal, apasă butonul roșu, este gratuit și vei primi notificare de fiecare dată când voi încărca un videoclip nou despre acte în Anglia. Îți doresc mult succes în tot ceea ce faci și nu uita să zâmbești!